Salutare, numele meu este Cristi și bine v-am regăsit la un nou vlog. De data aceasta o să reacționăm la oameni care o să primească înapoi ceea ce merită. Acum nu o să ne uităm în special la oameni răi care, să spunem, au furat ceva de pe stradă și imediat i-a prins poliția. O să ne uităm la diferite videoclipuri, mai degrabă ca un instant regret pentru oameni. Ar trebui să te gândești de două ori înainte să faci un lucru ca să nu se întâmple ceva nasol și astăzi să observăm niște oameni care au trecut prin acest sentiment. Bineînțeles, înainte să începem, v-aș ruga pe toți, nu uitați, cine nu este abonat să se aboneze, pentru că mă faceți fericit și asta contează cel mai mult pentru mine. Așa că acum, dacă v-ați abonat, putem să ne punem căștile pe cap și să începem videoclipul. Puteți să lăsați în secțiunea de comentarii dacă credeți în karma. Eu, sincer, nu știu ce să zic. Cred că da, oarecum, dar haideți să vedem ce o să ne arate videoclipul de azi, dacă ar trebui să credem sau nu în karma. No, de ce faci asta? Oh my gosh. No, I regret it. Oh my god, deci nici n-a început clipul și deja avem pe cineva care regretă ce a făcut. Bă, de fiecare dată, orice persoană pe care am văzut-o pe internet, care a încercat să își taie părul sau bretonul sau... Habar n-am, n-ai făcut asta niciodată. De asta sunt profesioniști, te duci să dai bani la ei ca să-ți facă lucrul acesta cum trebuie. Eu nu știu dacă mi-am tăiat vreodată părul singur și dacă am făcut-o, sigur am regretat după, așa că să nu faceți asta. Bă, băieți, deja sunteți destul de departe. Zic să vă duceți înapoi. Na. Oh my god, nu pot să cred că de aproape a trecut de butucul ăla, frate. Mamă, putea să-i intre în coccis. Bă, boss, ți-ai primit ce meritai. Dacă știai că n-ai curajul necesar să sari pe butucii ăștia, mai bine stăteai pe pământ. Mac is hack. Open your burger, put your chips in, put it on your drink, and drive. I could, What's not? Vezi, asta primești dacă mănânci la volan sau faci ce nebunie ai făcut-o acolo. Deci avea și burgerul în dreapta, cartofi în stânga, toate astea puse pe suc. Știi că, ok, haide, putem să plecăm la drum acum. Nu poți să faci chestia asta. Ok, și eu am mai mâncat la volan, cu toate că este ilegal, din câte am înțeles. Nu este bine să mănânci în timp ce conduci, pentru că se întâmplă adesea diferite lucruri. Mult succes să speli tot milkshake-ul ăla din mașină. N-aș vrea să fiu în locul tău. Oh my god. Wow, you're not gonna have no fucking... Hai, facem o clătită cu băieții. Bossule, înainte să faci mișcarea asta, ce-ar fi, doar zic și eu, ce-ar fi să verifici înainte dacă s-a făcut clătita. Și ți-ai stricat tot outfit-ul și cele două ore pe care le-ai petrecut în fața oglinzii înainte să te duci la partiul ăla pentru nimic. Cine are un lampadar de ăsta în casă? Oricum, la cum face, e gata să se rupă. Nu face asta, nu. O să se rupă. Uite, încă un motiv de ce să nu pui un lampadar de la într-o încăpere. Ăla-i făcut să stea pe stradă, ok? Niciun caz în casă. Oh, nu, ce o se întâmplă aici? Deja apare o idee nasoală rău de tot. Oh! Amă că v-a ieșit! Hai că nu a fost atât de rău. No. Ok, mă așteptam să iasă mult mai rău tot ce s-a întâmplat aici. Mă gândeam că o să spargă geamul sau ceva și aia ar fi fost de 10 ori mai mortal. Oh nu, uitați-vă, deci înainte să vizionăm acum videoclipul, mă gândesc că știți trendul acesta. Îți pui un pahar cu lapte sau un pahar cu apă și tu încerci să tragi totul din pahar printr-un pai mai mare. Iar printr-un pai mai mare vreau să spun o rolă de carton de la hârtie igienică. Ce, credeți că o să funcționeze? Hai să ne uităm. Vă zic eu, o să regretați instant.
Ce credeai că o se întâmple? Acum ai primit ce ai meritat. Oh, nu. Bă, măcar a fost unul dintre oamenii care și-au dat seama imediat de schemă. Efectiv, nu știu dacă știți trendul acesta. Când trezești pe cineva din somn și îi dai orice lucru random, un papuc sau ceva, bă, vezi că te sună cineva la telefon, răspunde-i. O să-l ia, frate, că nu realizezi când doar ce te trezești. Nu faci legătura dintre realitate și vis și ce e normal și ce nu. Deci, au fost și unii oameni care au stat 2 minute cu un papuc așa, mă rog. Asta mi-aduce aminte, nu știu dacă îl știți. Era un clip pe internet cu unul. Bă, l-au trezit din somn. Bă, zici că au dat armata din pod jos pentru el. L-au trezit, l-au ridicat în picioare, i-au dat televizorul în brațe și l-au băgat în dulap. Și omul stătea acolo așa, știi, că nu realizezi ce se întâmplă. Da, o idee excepțională, hai să vedem. Super, deja merge cum trebuie. Deloc scârbos. Ia, mă, te-a dus la iPhone, l-a scapur. Oh my god, mama! No! Let's go! Vezi? Karma e acolo! Ai primit ce meritai. Ce cauți tu să te joci cu dita mai bidonul de 5 litri de apă în casă să-l folosești ca pe o bâtă de baseball? Ha? Pot să înțeleg și eu? Let's go! Ia uite! Boom! Ai spart televizorul lui măta acum. Cine o să doarmă afară, tu o să dormi afară. Ok. Ma, nu-mi spune că o să cadă PC-ul. Nu-mi spune că o să cadă PC-ul. Bossule, vezi că o să cadă PC-ul. Ah, ok. Chiar v-am să zic, fii pregătit să-l ții că o să cadă PC-ul, dar a căzut numai geamul ăla. Dacă vreodată o să-mi iau o măsuță de ping-pong, nu o să las în viața mea. Nu o să le las, de fapt, în viața mea pe fetele astea să se joace la masa mea de ping-pong. Uitați-vă ce au făcut. Ce e asta? Fetelor, o să-mi cumpărați o masă nouă de ping-pong. Îmi pare rău. Hai de viața mea, fă două drumuri. Ce se întâmplă aici? Vai de mine. Hai. Mamă, i s-au rupt pantalonii. N-ai vrut să zbori de la viteza zborului? Ce să-ți fac? Acum se rup și hainele astea, că-s făcute pentru oameni, nu pentru păsări. Asta este, acum du-te repede acasă, să nu te vadă nimeni. Yeah, yeah, yeah. Wow. Hai că n-am fost atât de rău. Bro, du-te la sală. Chide gura că intră. Oh, doamne. Cum de nu a reacționat deloc? Bă, frate, până și eu, care să spunem că nu mi-e frică de insecte sau ceva, mi-e scârbă de ele. Mamă, dacă îmi filmez și văd cum am o muscă în gură deodată, mamă, s-a terminat tot. Înnebunesc, scuip, îmi arunc dinții. Madison! Are you kidding me? Oh my god! She's had it 10 seconds! Putem avea un moment de liniște pentru copiii ca ea, care nu prețuiesc absolut deloc obiectele? Ați văzut cum arunca cu cutia? Hai, deschide-l! Hai, că e al meu, știi? Deja pur și simplu avea stăpânire pe el de dinainte. Ca și cum, mulțumesc, de când îl așteptam? Hai odată, dă-mi-l încoace, că nu mai pot. Și dă cu el pe jos. Madison! Are you kidding?
uitat dat cu el pe jos. Doamne, și după încep să plângi. Da, ia de aici, ai luat ce ai meritat. Îmi pare rău să zic chestia asta, dar ai primit ce ai meritat. Nu faci așa cu cutia de la un telefon nou, că o să cadă telefonul nou și nu o să mai fie nou după. Fraților, aveți grijă cu ce prieteni mergeți la cumpărături, pentru că unii s-ar putea să fie beți și să se îmbrace într-un pom de Crăciun și să facă o piruetă și să vă facă de râs pe acolo. Okay, who can kick the bucket the furthest? Okay, okay. Okay, Cody. Yeah. Oh. Oh my god, dog. Bă, cum n-ai bă să spar mă și geamul de la aragaz? Mamă, a sărit un ciop de la farfurie acolo. Bă, băieți, de ce vă jucați mă cu farfurii în casă? Le spargeți în casă pe jos. Nu știți că uite câte cioburi sunt de strâns acum. 1543. Mult succes să le strângeți. Râdeți voi, râdeți, dar nu-i râsul vostru. Când se întoarce măta de la ședința cu părinții, vede ce ai făcut acasă, chiar că te omoară. No! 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 Nici nu vreau să văd, nu vreau să apăs. Nu vreau să apăs. Oh my god. Ați auzit reacția tatălui? Copile, am dat jumătate din salariul meu pe hoverboard-ul ăla ca să ce? Doamne, moare, deci îmi crește anxietatea când mă uit la clipurile astea. Doar du-te la sală. Efectiv, ați văzut câte accidente și câte... Da, câte accidente pățesc oamenii aceștia care fac exerciții în casă, cu lucruri din casă. Pur și simplu, du-te la sală, e acolo echipamentul de care ai nevoie. Acum, Cristi, o să-mi spuneți, dar stai, Cristi, poate unii nu au bani să se ducă la sală și fac cum pot ei acasă. Da, știu, înțeleg, dar n-ai cum să n-ai bani de sală, frate. Un abonament e 1 milion. N-ai cum să n-ai banii ăștia ca să te duci o lună întreagă la sală. No. Cineva să-l ajute pe omul ăsta. Oh my god, oh my god. Mamă, cât a paharul. Da, așa, învârte-te cu el, da, de ce nu? O să se întâmple ceva minunat. Puteți să nu vă jucați cu dronele sau cu hoverboard-urile pe lângă apă? Zic și eu, s-ar putea să cadă în apă. A, de ce nu? Faceți-o pe o barcă. Yay! Nice! A rămas fără baterie. Bravo, tată. Ai scăpat simișurile pe jos. Din 6 au mai rămas 3. Hey, we for real have to go. So where are we going? Cum nu v-ați dat seama că este cineva pe locul din spate? Efectiv, omul meu nici nu se ascundea. Era așa. Te uita și el pe Snapchat. L-ai văzut pe ăstea că a intrat în mașină. Ia ziceți, mă, unde mergem? Și ăla s-au speriat. Bă, frate, nu observați că e o altă persoană cu voi în aceeași încăpere? Nu-i auziți respiratul, nimic, frate? Chiar mai vreau să mai văd asta. Have to go. So where are we going?
Alo, bine. Mă absorbesc, mă. Nezil hevlau. Aiua, wa. Yalla. Aetni. ثلاثة أربعة يا عم هاني الله أيوة الأخيرة يا عم هاني My God, absolut genial. Și am încheiat clipul de astăzi cu niște vibe-uri foarte, foarte bune. Am râs, ne-am distrat, ne-am uitat la oameni care au primit ce au meritat, la oameni care au regretat instant. Le-am avut pe toate episodul acesta. Nu uitați, fraților, să vă abonați la canalul meu, pentru că mă ajută foarte, foarte mult. Mă face să postez din ce în ce mai des și cu cât mai mult fericire. Nu uitați să apăsați și voi acolo pe butonul de like. Eu am fost Cristi și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!